Înțelepciunea se dobândește în diferite moduri. Unii își caută un mentor, alții citesc cărți, unii învață din propriile cucuie, alții combină teoria cu practica. Sunt și acei oameni care nu caută nimic, dar în anumite momente ale vieții își ating starea de iluminare. Dacă cineva dorește în mod conștient să devină mai înțelept, dar nu știe ce pași să urmeze, poate folosi sfaturile din acest video. Vei afla 18 taine ale oamenilor înțelepți care cu siguranță te vor ajuta în viață. Sunt sfaturi ușor de înțeles și care pot fi puse în aplicare indiferent de vârstă. Cum să iei deciziile corecte? În viață, luarea unei decizii corecte nu este principalul lucru, ci manifestarea bucuriei și a iubirii în procesul de luare a acestei decizii. Chiar dacă luăm cea mai corectă decizie, dar în același timp trăim teamă, îngrijorare, neliniște și alte gânduri negative, acest lucru, în ciuda corectitudinii noastre absolute, poate duce la unele probleme. De exemplu, s-a dovedit că lipsa bucuriei în luarea deciziilor duce la apariția bolilor dentare și invers, chiar dacă nu găsim soluția potrivită și o acceptăm pe cea care doar ni se pare corectă, dar o facem cu bucurie și dragoste, atunci vom fi surprinși să vedem că greșeala noastră ne-a condus pe calea cea bună. Să nu fii sclavul propriilor dorințe, ci stăpânul lor. Să nu ne lăsăm niciodată conduși de dorințele noastre nelimitate, ci să învățăm să le controlăm și dimpotrivă să le direcționăm energia lor necontrolată în direcția de care avem nevoie pentru realizarea aspirațiilor și planurilor superioare ale minții. Conștiința nu împiedică succesul, ci îl ajută. Conștiința este un aspect al vocii noastre interioare, al intuiției, al inimii noastre. Conștiința ne ajută să luăm decizii înțelepte. Ar trebui să o ascultăm și să acționăm în conformitate cu ea. Conștiința este un indiciu direct pentru noi din adâncul inimii noastre. Nu încerca să fii un om de succes, ci un om de valoare. Nu poți scăpa de o problemă fără a elimina cauza principală. Acest lucru este imposibil. Orice problemă poate fi complet rezolvată numai prin identificarea cu precizie a rădăcinii acesteia și eradicarea acestei cauze principale. Combaterea consecințelor și a simptomelor oricărei probleme, fără a elimina cauzele acesteia, nu rezolvă problema, ci doar o înrăutățește într-o oarecare măsură. Niciodată nu te grăbi să iei decizii. Deciziile trebuie puse în aplicare rapid, dar atunci când este vorba despre luarea unei decizii, este recomandat să nu te grăbești, deoarece o decizie bună rareori vine repede. În corporațiile japoneze, de exemplu, luarea deciziilor importante și responsabile durează mult timp. Acestea sunt studiate cu atenție și acuratețe pe toate planurile. Poate că acesta este și motivul pentru care calitatea produselor nipone este atât de ridicată. Greșelile nu sunt un lucru rău. Rău este atunci când un om nu face nimic și prin urmare nu greșește. Sau, de exemplu, atunci când un om face propriile greșeli, deși este conștient și știe că merge în direcția greșită. Însă atunci când o persoană face ceva, încearcă să acționeze corect, înțelept, dar în același timp greșește, acesta este un proces absolut normal și natural. Pentru a reuși, trebuie să fii pregătit să-ți dublezi rata de eșec, spunea odată fondatorul companiei IBM, Thomas John Watson. Am ratat mai mult de 9000 de aruncări de-a lungul carierei mele. Am pierdut aproximativ 300 de jocuri. De 26 de ori mi s-a încredințat responsabilitatea de a înscrie coșul decisiv și am ratat. Am eșuat din nou și din nou și din nou în viața mea și de aceea am reușit, spunea marele jucător de basket al tuturor timpurilor, Michael Jordan. Trebuie să greșim. Sau nu, e puțin greșit. Nu este vorba că nu ar trebui să nu greșim, ci că nu ar trebui să ne fie frică să greșim. Nu trebuie să renunțăm la activitățile noastre pe care le considerăm corecte. Nu trebuie să refuzăm să mergem înainte, în direcția pe care o credem corectă, sau să ne abatem de la drumul care ne poate duce către îndeplinirea obiectivelor noastre de teama greșelilor sau a eșecului. Dacă o persoană își dă seama că a făcut o greșeală și are încă posibilitatea de a corecta consecințele greșelii sale, înseamnă că aceasta încă nu a greșit. Atunci când o persoană conștientizează că a făcut o alegere greșită, în acel moment ea face deja alegerea corectă. Astfel minusul devine plus. Cel mai esențial lucru pe care trebuie să-l ținem minte
este să nu facem aceeași greșeală de 2 ori. E ok să facem greșeli noi, așa creștem și ne dezvoltăm. Libertatea nu are nicio valoare dacă nu include și libertatea de a face greșeli. Înțelepciunea nu se dobândește doar prin greșeli. Confucius spunea: există 3 metode de a deveni înțelept: meditația, care e cea mai nobilă, imitația, care e cea mai simplă, și experiența, care e cea mai amară. Prin urmare, înțelepciunea poate fi obținută nu doar urmând calea experienței. În scrierile vechi se spune că înțelepciunea poate fi obținută și prin acceptarea învățăturilor unui înțelept, prin simpla ascultare a instrucțiunilor acestuia. Deciziile nu trebuie să fie convenabile, ci corecte. Părintele managementului Peter Drucker a avertizat odată asupra pericolelor de a lua decizii convenabile, dar greșite. El spunea: trebuie să ne gândim întotdeauna la ceea ce este corect și cum va fi cel mai corect, nu la ceea ce este cel mai confortabil pentru noi, și atunci vom fi pe drumul cel bun. Soluțiile nu trebuie să fie întotdeauna doar pașnice. Desigur, dacă este posibil, ar trebui să încercăm să evităm conflictele, să păstrăm relații bune cu toată lumea, iar pentru a păstra relații bune cu toată lumea, ar trebui să încercăm să explicăm, să scoatem adevărul la lumină, să ajungem la un acord reciproc și, într-un final, la pace. Dar dacă acest lucru este imposibil și pentru a vă apăra interesele vitale este necesar să intrați în conflict, ar trebui să o faceți cu înțelepciune, cu diplomație, toleranță și dragoste, nu cu agresiune și ostilitate. Ar trebui să se ajungă la esența problemei mai degrabă decât să se ajungă la acele atacuri la persoană. Pacea nu este absența conflictului, ci prezența alternativelor creative pentru a răspunde la conflict, alternative la reacții pasive sau agresive, alternative la violență. Fă ceea ce fac toți ceilalți doar dacă toți ceilalți fac ceea ce trebuie. Opinia publică care prevalează în societate, opiniile conservatoare și tradițiile servesc adesea ca o centură sau ca o pernă de siguranță care ne protejează de prostie. Dar nu trebuie să urmezi mulțimea și să te comporți ca toată lumea dacă societatea o ia razna și se îndreaptă cu pași repezi ca o turmă de oi spre marginea prăpastiei. Uneori societatea nu poate accepta noi idei progresiste din cauza inerției, protestează împotriva schimbărilor și blochează cursul natural al dezvoltării. În acest caz, avem nevoie de multă înțelepciune pentru a determina rezultatul urmării sau al opoziției față de opinia publică, așa cum au făcut Galileo Galilei și Nicolaus Copernic. Este necesar să estimăm unde vom ajunge împreună cu societatea, progres spiritual sau, dimpotrivă, degradare morală, la evoluția sufletului sau la anihilarea totală a personalității. Suntem oare pe drumul cel bun alături de mulțime? Trebuie să încercați să evitați îndoielile. Îndoielile duc la o pierdere de energie interioară și la alte probleme asociate cu aceasta. Îndoiala este una dintre formele ascunse ale fricii. Genghis Khan spunea: dacă te temi, nu o face, dacă o faci, nu te teme. Așadar, putem spune de asemenea că dacă ai îndoieli, nu o face, dar dacă o faci, nu te îndoi. Pentru a răspunde și a reacționa la orice, nu este nevoie de rapiditate, cât de înțelepciune. Dacă putem răspunde rapid și cu înțelepciune, aceasta ar fi cea mai bună opțiune. Dar dacă viteza noastră de reacție nu ne permite să acționăm corect, nu ne va ajuta în acest caz. Specialiștii susțin că nu trebuie să fim reactivi, ci să acționăm proactiv, adică în conformitate cu valorile noastre și cu vocea noastră interioară. Uneori, chiar și înainte de a răspunde, de exemplu, la o întrebare neplăcută, se recomandă numărarea până la 10 și apoi să gândim calm răspunsul pe care îl vom da. De asemenea, este mai bine să se amâne rezolvarea situațiilor conflictuale pentru a putea găsi la rece cea mai corectă soluție. Cel mai bun moment pentru a planta un copac a fost acum 20 de ani. Al doilea cel mai bun moment este acum. Dovedit nu este întotdeauna adevărat. Orice lucru poate fi demonstrat logic. Există chiar și cluburi în care oamenii își perfecționează intelectul încercând să-și demonstreze reciproc cu argumente ceva ce de fapt nici măcar nu există. Dar indiferent dacă știm ceva sau nu, dacă este dovedit sau nu, realitatea nu se schimbă. Ea continuă să existe și să se dezvolte în conformitate cu propriile legi, uneori necunoscute nouă. Vine timpul și se naște un om care descoperă una dintre aceste legi, principii și adevăruri universale.
și apoi se dovedește că ceea ce a fost susținut atât de autoritar și incontestabil a fost doar o iluzie a minții noastre limitate. În viață trebuie să înnoți în direcția corectă. În lumea de astăzi există două opinii larg răspândite. Prima ne învață că nu trebuie să ne opunem circumstanțelor, să facem ceea ce vrem și să ne lăsăm purtați de valul vieții. Cea de-a doua perspectivă ne învață să înnotăm împotriva curentului, adică să ne croim drum cu forța printre tot felul de dificultăți. Trebuie remarcat faptul că orice dezvoltare necesită un anumit efort. Viața este ca mersul pe bicicletă. Dacă ne este greu, înseamnă că urcăm în rampă. Și este întotdeauna necesar să ne uităm cu atenție unde ne poate duce acest drum și unde ar trebui să oprim ca să nu ratăm destinația. Sau un alt mod mai bun de a o spune este acesta: nu trebuie să înnotăm în direcția fluxului și nici împotriva curenților, ci într-acolo unde vrem să ajungem. Timpul tău este limitat, nu-l irosi trăind viața altcuiva. Religia nu este opiumul poporului. Inițial, toate învățăturile, poruncile și legămintele lăsate pe acest pământ omenirii de către mari învățători, sfinți, profeți, de către Hristos care era întruchiparea lui Dumnezeu, nu erau altceva decât acea lumină menită să-i scoată pe oameni din întunericul ignoranței. Nu pentru a-i stupefia, nu pentru a-i înrobi, nu pentru a-i zombifica, ci doar pentru a-i elibera din cătușele ignoranței. Însă odată cu trecerea secolelor și chiar mileniilor s-a ajuns la situația în care unele dintre aceste învățături au fost denaturate de către adepții fanatici și nu întotdeauna conștiincioși ai acestor mari personalități, care au purtat lumina adevărului și i-au învățat pe oameni iubirea divină. Iar astăzi religia se transformă uneori într-o corporație obișnuită, o afacere care luptă pentru putere. Vârsta nu adaugă înțelepciune. Vârsta nu adaugă întotdeauna chiar și experiență. Se întâmplă uneori ca un om să trăiască într-un cerc vicios, casă, muncă, magazin, casă, fără interese, fără idei, fără inițiative, fără experiență. Așa cum spune și proverbul evreiesc: părul cărunt e un semn al vârstei, nu al înțelepciunii. Desigur, în mod ideal, ar trebui ca o persoană să devină mai înțeleaptă odată cu vârsta. Anii nu trebuie să-l îmbătrânească pe om, ci asemenea unui vin scump ar trebui să-i adauge vechime și, prin urmare, valoarea experienței și a înțelepciunii infinite. Timpul însuși ne îmbătrânește. Nu trebuie să facem niciun efort pentru asta, dar pentru a deveni un bătrân înțelept, trebuie să ne străduim. Cele mai importante 2 zile din viața ta sunt ziua în care te-ai născut și cea în care afli de ce. Și în final, un ultim lucru: în viață nu poate fi supus totul schimbării. Sunt lucruri pe care trebuie să le acceptăm. Unele lucruri ne sunt date nouă nu pentru a le schimba sau depăși, ci pentru a ne resemna cu ele. Există lucruri care nu pot fi schimbate doar prin forțele și resursele noastre. Sunt lucruri care nu pot fi schimbate nici dacă ne-am uni întreaga omenire pentru a le rezolva. Însă există și lucruri care, odată schimbate sau modificate, ar putea duce la consecințe nedorite. Lucruri în care nu ar trebui să intervenim, chiar dacă ne dorim foarte mult asta.